În săptămâna care s-a încheiat, i-am putut vedea în internet pe doi englezi idioți. Care se stricau de râs apropo de limba română. Să fim exact, nu atât de limba română, cât de un cuvânt din limba noastră care i-a amuzat pe rupte, domnule. Cunoașteți fenomenul acela când un cuvânt are într-o limbă un sens, unul neutru, iar în altă limbă este o înjurătură. Mi-amintesc cum roșeam la școală de fiecare dată la limba franceză când trebuia profesoara ne ridica în picioare și citeam de pe tablă Notre poule dans votre cour, care în română se traduce găina noastră în ograda voastră. Ce bine că eu am învățat engleză. Tu ai învățat engleză? Eu engleză, dar nu, votre cour, nu, de asta eu nu știu, de nici nu prea place franceza. Și uitați-vă, asta, exact asta li se întâmplă și englezilor de pe ăstora care se cască aici, vedeți, de pe internet, care se prăpădesc de râs de cuvântul românesc, ieșiți. Știți că în engleză el foarte tare se aseamănă cu cuvântul shit, cuvântul care shit înseamnă rahat. Deci, da, situația e așa, presupunem că mulți dintre voi ați văzut-o, tipii circulă într-o mașină și se joacă cu GPS-ul ăsta cu care, da, ne orientăm când circulăm, programându-l pentru diferite limbi, spaniolă, greacă, română. Când aud cuvântul românesc ieșit, care lor li se pare shit, izbucnesc în râs. Ieșiți la dreapta. Nu pur și simplu izbucnesc în râs, ci cad pe jos, domnule, cad pe jos de râs. Într-un cuvânt, se prostesc atât de tare încât se transformă în, cum ziceam la început, niște idioți. Iar fiindcă noi cunoaștem nația engleză ca pe una inteligentă, da, domnule, cu un umor rafinat, ne-am zis că nu e frumos ca niște englezi să arate atât de idioți. Da. Trebuie să găsim pe cineva mai idioți decât ei. Ce? Credeți că i-am găsit? Sigur că i-am găsit. Ne-am găsit pe noi cu amicul Cheia, nu? Cred că împreună am salvat onoarea nației engleze. Sper ca regina să ne mulțumească, va, separat. Mai ales că există și în limba engleză niște cuvințele, care în limba noastră au un sens cât cam vine, nici nu se roșește, dar se bage în pământ. Ei se dărâmau de cuvântul nostru, se dărâmau de râs de cuvântul nostru ieșit. Tu ți închipui ce făceau ei dacă ei auzeau acolo un alt cuvânt românesc nevinovat. Fac. Da, am avut așa un caz, apropo. Lucram cu un compozitor american, știi, și făceam musical și baby. Tu cunoști și prima frază într-un gândic era: la o parte toată lumea, fac pași mari. La care actorul care juca rolul ăla a zis: la o parte toată lumea, fac eu pași mari. Și el: what? Ce a spus? Fac, care fac, ce fac? Da, iată, fac, pe, eu fac. Pe chestia asta se bazează și ceea ce am făcut noi împreună cu domnul Anatol. Doi prezentatori englezi ai cunoscutului show Top Gear se distrau ascultând GPS-ul în diferite limbi. În spaniolă. Después de 300 metros, aplicado a su destino. Metros, Spanish. Well done, yeah. În greacă. Μετά από 300 μέτρα, φτάσατε στον προορισμό σας. Greek. Well done, yeah. Intelligence has gone bad. Când a venit rândul limbii române, cei doi s-au blocat mai întâi, după care au auzit cuvântul românesc ieșiți, care lor li s-a părut a fi englezescul shits, adică rahați. Uitați cum pot râde doi șoferi englezi atunci când li se pare că GPS-ul le zice: băi, rahaților! What language is that? That's Romanian. Romanian. I think Romanian. It's Romanian. So every third word is shit. După care englezii, care sunt celebri prin umorul lor subtil, au început să râdă ca proștii de toate cuvintele. That's fantastic. Everybody in the nation, turn your sat nav to Romania. Alți doi prezentatori, deja ai cunoscute emisiuni Ora de Ras, se distrau ascultând și ei GPS-ul în diferite limbi. Asta e chineză. Gina Lango, ni Emily. Asta e în Swahili. Swahili.
sasahibi twasema pole pole sana nakwa maneno machache. Good morning, ladies and gentlemen. Take a seat, please. And now, go ahead. Put the foot in the pool and take some water. Put the foot. Put the foot in the pool and take some water. Good morning, ladies and gentlemen. Take a seat, please. And now, go ahead. Put the foot in the pool and take some water. Te rog, hai să ascultăm GPS-ul. Gata! Am ascultat toate limbile din toată lumea, altele nu-s. Sunt. Mai este limba moldovenească. Moldovenească sună fix ca româna. Ieșiți, ieșiți, băi rahaților, ha-ha-ha! Am uia turmuzit. Oh, limba moldovenească. La dreapta, oi, nu te frumiești. Nu fig, nu fig, asebe? Să schimb, nu, e mai lasă. Asta e limba domnitorilor Șelin și Coropceanu. Șelin și Coropceanu? Da, domnitor, pe dracu. Limba lor e bună numai de mesticat mămăligă. La vorbit este inutilă. Ai înțeles? Încă o leac mai înainte până la svetafor. Vrei muzică moldovenească? Uite, ia ca muzică adevărată. Poți să dansezi cum vrei. Hai să facem roată-roată, să jucăm ca alte date, să jucăm așa ca alte date. Asta-i sărba de dimon, din copilă i-a plăcut, din copilă mică i-a plăcut. Rap, step, rumba, cea-cea-cea, Zinaida Jule. Că ca alte date, să jucăm așa ca alte date. E sărbătoare și răsă.